dragi frați și surori, straiele cernite și vămul negru ce s-au așezat peste familiile Mărgăian, peste Biserica Domnului de aici și peste toate bisericile din jur și, de ce nu, și din țară și străinătate, ne-a adunat astăzi din diferite colțuri ale țării să împlinim Scriptura aici, să plângem cu cei ce plâng. Și au fost situații când ne-am și bucurat cu cei ce s-au bucurat aici. Chiar dacă suntem în momente triste, noi nu suntem ca cei ce n-au nădejde. Vreau să spun întregii familii și în mod deosebit sorei Dorina și copiilor că noi nu credem într-o seară, noi credem într-un mâine dimineață. Profetul Maleahi foarte categoric zice: dar pentru voi care vă temeți de numele meu, va răsări soarele neprihănirii. Și așteptăm dimineața aceea. Așteptăm dimineața ridicării tuturor sfinților înaintea lui Dumnezeu. Până atunci, acum și aici, aș vrea numele Domnului să-L înălțăm și să-L binecuvântăm. Cred că rudele de aproape și de departe au ținut să fie prezenți într-o zi cernită aici, alături de o mamă de 82 de ani, de o soție îndurerată, de copiii ei, de frații și surorile de corp. Consătenii au ținut să fie prezenți aici, frații și surorile din bisericile din jur au cerut să fie prezenți aici și nu numai ei au ținut să fie prezenți, m-am uitat și văd atâția slujitori al lui Dumnezeu care sunt prezenți aici. Diaconi, prezbiteri, păstori, vă rog să vă ridicați toți pe picioare cei ce sunteți prezenți astăzi aici. Toți suntem tovarăși de slujbă și precizez, suntem, pentru că nu am fost. Pentru noi credincioși viața continuă și dincolo de mormânt. Tovarăși de slujbă cu cel ce a fost fratele Nicu Mărgăian și supuși și umili slujitori ai Domnului Iisus Hristos. Vă rog să reocupați locurile. Încă o dată ne dăm seama că ceea ce Apostolul Pavel încerca să imprime bisericilor e un mare adevăr. Că trebuie să ne legăm mai mult de sus, că trebuie să ne legăm mai mult de cer, că trebuie să ne legăm mai mult de Dumnezeu. Pavel preciza zicând: dacă ați înviat împreună cu Hristos, să umblați după lucrurile de sus unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Și completez eu că nu știți și nu știu când va veni vremea să stau pe un catafalc cu rămășița mea pământească, așa cum fratele păstor Nicu Mărgăian stă astăzi aici. Rămășița pământească este aici, omul din afară e aici, omul dinăuntru s-a dus să fie acasă la Domnul. Toată lucrarea zilei de astăzi aș vrea să fie o lucrare de binecuvântare, îndreptând gândurile noastre mai mult către cer și determinându-ne să-L înțelegem pe Traian Dorz, care întreba zicând: ce suntem noi, Doamne? Umbră și părere, un suspin de o clipă și apoi tăcere. Ce ușor ne crește și ne ia pământul, izvorim ca apa, dar zburăm ca vântul. Asta suntem aici pe pământ. Ce-i frumos? E frumos că seara se sfârșește și credem într-o dimineață și într-o zi fără sfârșit, când soarele nostru ne va lumina și vom fi tot în jurul lui și împreună cu profetul Isaia vom zice: acesta-i Domnul care ne-a mântuit. Să ne bucurăm și să ne veselim. Să ne dea Domnul harul acesta tuturor. Amin. Mă gândesc deseori la un glas ce-mi spunea: fiul meu, aici jos vei avea. Când dureri și necaz
până când vom pleca aici pe pământ, activitatea noastră trebuie să continue. Vedeți, asta din punct de vedere a relației cu Dumnezeu, activitatea omului e foarte interesantă și importantă în același timp. Și cu toate acestea, oamenii se împart în trei mari categorii. Unii sunt pe poziții antagoniste față de Dumnezeu. Alții umblă cu Dumnezeu. Și fără nicio reținere am curajul să spun că unii aleargă cu Dumnezeu. Pavel a zis, mi-am isprăvit alergarea, el nu numai că umbla, alerga cu Dumnezeu. Cel ce a fost pastorul Nicu Mărgăian, la 50 de ani a plecat acasă la Domnul și îmi place să cred că a fost unul dintre slujitorii noștri care a alergat cu Dumnezeu. Dacă a fost nevoie în județul Arad, Nicu a fost prezent. Dacă a fost nevoie în Oltenia, Nicu a fost prezent. Dacă a fost nevoie la Piatra Neamț, Nicu a fost prezent. Dacă a fost nevoie la Elche de un slujitor în Spania, Nicu s-a dus și acolo. Sunt oameni dăruiți. Sunt oameni care vor să lucreze pentru Dumnezeu. Și trăim într-un timp și într-o vreme când în pachete mici oamenii poartă valori mari. Trăim într-un timp când am vrea în perioade scurte să facem lucrări mari. Iată că cel ce a fost între noi, fratele Nicu, poate fi etichetat așa. Unul care într-un timp relativ scurt a făcut o lucrare mare și a fost neobosit. Oricât de multe lucruri aș încerca să vă spun eu despre el, deși l-am cunoscut de când era copil. Am fost la ordinarea lui ca diacon, l-am ordinat ca păstor, am fost omul care am susținut promovarea lui. N-aș putea să vă spun totul. Cel ce-l cunoaște cel mai bine este fratele lui, pastorul Duțu Mărgăian. Au copilărit împreună, s-au jucat împreună, s-au rugat împreună, au slujit împreună și cred că a fost planul lui Dumnezeu ca fratele Nicu Mărgăian să slujească în poziția de păstor și a fost și îndemnul fratelui său mai mare, care a venit cu propunerea. În continuare, fratele Duțu, într-un scurt necrolog, ne prezintă câteva momente importante din viața lui. Apreciez tot ceea ce faceți dumneavoastră pentru noi în această zi. Impresionată mulțime care e aici. Dovada aprecierii dumneavoastră pentru fratele meu, pentru soțul Nicu, pentru tata Nicu, pentru fiul, pentru cel ce a fost slujitor a acestei biserici și a alte biserici. Mulțumesc pentru numele pe care Dumnezeu l-a ajutat să și-l facă între noi. Faptul că dumneavoastră ați venit aici dovedește că Nicu a reușit să-și facă un nume frumos, să cucerească multe inimi, să fie iubit și apreciat. Vă mulțumesc tuturor! Nicu Mărgăian s-a născut în 15 decembrie 1962. Din părinții Nicolae și Maria, în Lupșa, județul Alba, într-o familie de 12 copii. Familia ne-a mutat aici în anul 74, apoi pe data de 30 august 1986, Nicu și-a găsit aleasa inimii lui, pe Dorina Gabor, cu care s-a căsătorit. O familie frumoasă, o familie binecuvântată. Domnul i-a binecuvântat cu 6 copii, 3 băieți, Vali și Alex, care sunt aici, Sebi, care a plecat la Domnul, și 3 fete,
Flavia, care e căsătorită cu Iosif Alexa și a o fetiță Emima, Diana, care s-a căsătorit și căsătorită cu Adi Vochescu, și mezina familiei Miriam, de 11 ani. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Dorina, cumnata mea, a dat dovadă de un adevărat erou. Și în timpul căsătoriei, dar mai ales în perioada aceasta de suferință. Pentru că după ultima misiune care a făcut-o și s-a întors în jumătatea lunii ianuarie, a fost internat în spital. La sfârșitul lunii ianuarie și-a pierdut auzul. Apoi a mai fost prin spitale în Timișoara, a fost în Arad, în Seged, apoi în Cluj. S-a întors din nou acasă și de Paști, a doua zi de Paști, și-a pierdut complet și vederea. În toată această perioadă, Dorina a fost nelipsită și l-a slujit. Dorina, toată aprecierea pentru ce ai făcut și tuturor copiilor pentru ceea ce ați fost când Nicu a fost în suferință. A fost slujitor al bisericii din Agrișul Mare, ca diacon, apoi ca prezbiter. S-a mutat de aici ca slujire la biserica din Elce, Biserica Sion. Apoi s-a întors din nou aici în Agrișul Mare și până astăzi a fost păstorul Bisericii Pentecostale din Agrișul Mare. A avut activități încă din copilărie. A fost lider de tineret în biserică și lider de tineret aici de zona noastră. A înființat corul mixt al bisericii, care cântă și astăzi, corul bărbătesc al bisericii, care cântă aici, grupul Sion. După ce s-a întors din Spania, a avut pe inimă lucrarea de misiune. Și cu un grup de frați care a venit din Spania, apoi alăturați alții din Italia, din Anglia și de aici din România, s-au ocupat prin misiunea Casa Speranței de zona Olteniei, unde au făcut evangelizări. Au lucrat alături de păstorii care sunt aici. Cu grup de tineri și cu frați slujitori s-au dus acolo, au construit într-un timp foarte scurt o biserică, biserica din Sterpoaia. Acolo au rămas slujitori și sunt o parte din ei aici. A avut o activitate intensă. Apoi în Agrișul Mare am înființat o grădiniță și sperăm că ea să poată continua. Dumnezeu să o mângâie pe mama. Dumnezeu să mângâie și pe părinții lui Dorina, pe socrii lui, pe mama Zina și pe tata Dița. Ce putem spune? Împreună cu familia lui Nicu, împreună cu familia noastră mare, împreună cu biserica, noi toți aici. Decât un frumos gând. La revedere! Ne vom întâlni mâine dimineață în cer. Sunt clipe în viață ce dor ca și o rană. Sunt clipe de disperări adeseori. Sunt clipe când visul ușor ți se destramă și cauți zadarnic în jur
un ajutor. Sunt clipe când multe poveri prea greu te apasă și ești cu fiece pas tot mai obosit. Dar nu uita, vine o clipă odată când vom zbura dincolo de nori. Când încercările-s prea grele și nu știi când se vor sfârși, mai este doar puțină vreme și cel ce vine va veni. Chiar dacă viața-i mult prea crudă și te întreb cât va dura, ce mai contează o secundă pe lângă veșnicia ta. Îmi voi aduce aminte în clipa cea mai grea că tu ești lângă mine, ești bucuria mea. Îmi voi aduce aminte în clipa cea mai grea că tu ești lângă mine, ești bucuria mea. Nu am înțeles de ce m-ai încercat, o Doamne bun, dar tot am învățat să ascult mereu și-n ceasul cel mai greu să pot striga: există Dumnezeu. Îmi voi aduce aminte în clipa cea mai grea că tu ești lângă mine, vei fi cu bunica mea. Îmi voi aduce aminte în clipa cea mai grea că tu ești lângă mine, ești cu bunica mea. I want to bring greetings from Sweden Vreau să vă transmit salutări din Suedia to all of you, la toți dintre voi, but especially for you, Dorina, dar în special ție, Dorina, and your beautiful family. și frumoasei tale familii. In the Bible, În Biblie it tells us about a man and his name was John. se vorbește despre un om care se numea Ioan. And the Bible says that he was sent by God. Și Biblia ne spune că el a fost trimis de Dumnezeu. One Sunday, many years ago, Într-o duminică, cu mulți ani în urmă, there was a young man coming to our church in Sweden. a fost un tânăr care a venit în biserica lor din Suedia And his name was Nico. și numele lui a fost Nicu. We believe that he was sent by God to Sweden. Noi credem că a fost trimis de Dumnezeu în Suedia, pentru Suedia. And in our church he met an older man and his name is Arnold. Și în biserica lor a întâlnit un om în vârstă, numele lui este Arnold. And there was a connection. Și acolo a fost o legătură. We feel that he was sent to us by God.
ei au simțit că a fost trimis de Dumnezeu pentru ei. And now for many years we have a good relationship. Și de atunci, de mulți ani în urmă, au avut relații bune. And there are many people in Sweden Și sunt mulți oameni în Suedia who loved your family care iubesc familia lui Nicu and who loved Nico. și care l-au iubit pe Nicu. And one day we know Și într-o zi ei știu that the fruit of this connection, fructul acestei legături, acestei conexiuni, we will meet in heaven. îl vom întâlni în ceruri. And exactly as John in the Bible, Și exact ca și Ioan din Biblie, in a short time, într-un scurt timp, there were many people, they were, vor fi mulți oameni. and when I look here, Mă uit aici we think that Nico had too short life, și cred că Nicu a avut o viață prea scurtă and we don't understand everything. și nu înțelegem nimic. But when I look at this, all you people, Dar când mă uit peste voi, peste toți oameni care sunteți aici, I don't know what to say. nu știu ce să spun. It's fantastic to see all these people. Este fantastic să vă văd pe toți care sunteți aici. And one person sent by God Și o singură persoană a fost trimisă de Dumnezeu can do many things. care să poată face multe lucruri. And even if we don't understand this, Și dacă nu înțelegeți asta, we have a good hope. noi avem o speranță bună. We know that we will see each other in heaven. Știm că ne vom vedea unul pe altul în ceruri. Please receive these greetings from Sweden. Vă rog să primiți aceste salutări din Suedia And we love you a lot. și vă iubim mult. And we keep praying for you. Și God bless you. ne vom ruga în continuare pentru voi. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Oricât de multe ar fi cuvintele noastre și oricât de iscusite ar fi încătuite frazele noastre, nimic nu poate fi mai mângâitor, atât pentru familie, cât și pentru biserica din Agriju Mare și celelalte biserici, decât nădejdea că nu mai e mult. Nu mai e mult și Domnul vine. Și când se va arăta El viața noastră, ne vom arăta și noi împreună cu El. Ajută-ne, Doamne, amin. Aș dori mângâierea aceasta, pentru că am înțeles că se transmite direct pe calea undelor și peste ocean. Dumnezeu să o mângâie pe Tabita, pe sora Municu, să mângâie Domnul pe Simi, să mângâie Domnul cei doi copii ai lor. Ei nu pot să fie aici cu noi, cu trupul. Dacă sunteți cu noi și vizionați această slujbă, ne rugăm în mod deosebit Domnului să vă mângâie și să întărească și credința voastră în învierea morților. Amin. Ascultăm familia Lena cântând, după care fanfara. Iar apoi fratele Liviu Axinte va avea un cuvânt pentru voi. Pe planurile cerului, sus acolo fericit, acolo în țara Domnului, noi o să ne întâlnim. Pe malurile râurilor sfinte, pe unde cristaline argintini, pe munți de foc în slava
să vii pe malurile râurilor sfinte, pe unde cristaline argintini, pe munți de foc în slava lui cea mare, acolo te aștept să vii. Sus, departe de orice dureri, sus, acolo-n fericiri, unde sunt sfinte desmierdări, noi o să ne întâlnim. Pe malurile râurilor sfinte, cu îngerii încete să zburăm. Mi-e dor acum de acele timpuri pe care noi le așteptăm. Pe malurile râurilor sfinte, cu îngerii încete să zburăm. Mi-e dor acum de acele timpuri pe care noi le așteptăm. Tu de ce nu vrei să vii cu noi pe întinsele câmpii, acolo în țara dragostei, sufletul să-ți mântuiești, pe malurile râurilor sfinte, pe unde cristaline argintini, pe munți de foc în slava lui cea mare, acolo te aștept să vii. Pe malurile râurilor sfinte, pe unde cristaline argintini, pe munți de foc în slava lui cea mare, acolo te aștept să vii. Totul trece iute și noi zburăm. Spunea Moise în cântarea lui din Psalmul 90. Așa de repede trece viața și așa de repede trece timpul și au trecut și orele de când stăm aici înaintea lui Dumnezeu. Cred că e foarte înțelept fiecare din noi să ne aducem aminte de ce zicea profetul Amos în capitolul 4 cu versetul 12. Pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Fie că accept, fie că nu accept, în fiecare zi mai fac un pas către punctul terminus al vieții mele. În fiecare zi mai fac un pas către momentul acesta al despărțirii. E adevărat, nu e ușoară despărțirea. Descartes spunea că la fiecare moarte fizică, când ne despărțim de cei dragi, murim câte puțin și noi. Moare ceva în noi. Creștinii nu spun așa. Apostolul Pavel zicea, noi nu suntem ca cei ce n-au nădejde. Noi credem că dacă Iisus a murit și a înviat, credem și că Dumnezeu va aduce împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El. E adevărat, fratele Nicu Mărgăian se desparte astăzi de familia lui, se desparte, așa cum spuneam, de o mamă în vârstă de 82 de ani, de o soție iubitoare care a fost lângă el în orice moment, de copiii lui, se desparte de frații lui, de Tabita și de Simi din Chicago, în mod deosebit, care nu sunt aici, apoi toți cei ce împreună am cătuit cea mai frumoasă coroană. Mă uitam câte coroane sunt aici și de o parte și de alta. Dar, sora Mărgăian, cea mai frumoasă coroană este a dumneavoastră ca mamă. Dumneavoastră purtați coroana de slavă cu care vă veți prezenta înaintea lui Dumnezeu într-o zi și veți zice împreună cu profetul Isaia, eu și copiii pe care mi-a dat Domnul suntem semne și minuni în Israel. Îmi povestea colegul și fratele Duțu că pe patul de moarte, atunci când fratele Nicu nu mai auzea, atunci când nu mai putea vedea, el continua să trăiască viața din biserică. El uneori își începea predici, alteori începea slujbe, acolo pe patul de moarte, că asta era, dacă vreți, axa vieții lui, slujirea lui Dumnezeu.
Care e axa vieții tale? Egocentrismul? Lucrurile de jos? Pavel zicea, m-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința și mă așteaptă cununa. Și dacă tot s-a vorbit de alergare, aș vrea câteva gânduri legate de alergare înainte de a încheia serviciul divin. Atunci când alergi și alergi pe pista lui Dumnezeu, alergi cu gândul că trebuie să mergi până la capăt. Mi-aduc aminte că în 86 a fost, cu ocazia Jocurilor Olimpice, organizat acel concurs a alergătorilor. Și unii au ajuns primii și au ajuns la țintă cu bucurie. Alții mai târziu. Pe alții au trebuit să vină echipele de salvare să-i adune, căzuseră jos, au făcut insuficiență respiratorii, au avut hemoragii și când s-a crezut că s-a terminat cu totul, publicul din stadion începuse să plece. Au găsit că undeva departe mai era un căzut din Mauritania. S-au dus și l-au ridicat de acolo și au spus, omule bun, dacă ai văzut că te simți rău, dacă ai văzut că sângele tâșnește și pe gură și pe nas și ești într-o situație atât de critică, de ce ai continuat să alergi? Și omul a răspuns foarte simplu, țara mea m-a trimis aici nu să încep o cursă, ci să închei o cursă. Înțelegeți-mă bine, Dumnezeu ne-a lăsat aici nu să începem o viață de dezmăț. Dumnezeu ne-a trimis aici să începem o viață cu El și să o încheiem cu El. Atunci când alergi împreună cu Iisus Hristos, alergi înainte. Îmi place ce spune Pavel în Filipeni și zice, eu nu că am câștigat premiu sau că am ajuns desăvârșit, dar alerg înainte, căutând să-L apuc, întrucât și eu am fost apucat de Hristos. Prin aceasta cunoști că alergarea ta este bună dacă alergi înainte. Trăim într-o lume a intersecțiilor și a ramificațiilor religioase. Unii aleargă în stânga, alții în dreapta, alții se întorc înapoi și oamenii încearcă să soluționeze problema, dacă se poate, cât mai ușor. Rețineți, drumul adevăratului creștin este înainte. Domnul Iisus a spus că s-a dus înaintea noastră în cer. Domnul s-a dus înaintea noastră la Tatăl și Pavel zicea, călcați pe urmele mele, că și eu calc pe urmele lui Hristos. Israel s-a uitat înapoi. Israel privea la oanele cu castraveți la pepenii lor, privea la ceea ce au lăsat în Egipt și toți au pierit pe drum, că s-au uitat înapoi. Nu vă uitați înapoi. Uitați-vă înainte. Să privim la lucrurile de sus unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Să privim la Cel ce a mers înaintea noastră. Mi-am isprăvit alergarea, zicea Pavel, dar Pavel alerga înainte. Corabia s-a desfăcut, pietrele l-au împroșcat, bătăile din partea iudeilor au venit, lanțurile și butucii au fost prezente, dar Pavel mergea înainte. Lăuda pe Dumnezeu și slăvea pe Dumnezeu. Și când 256 erau gata să se scufunde și erau disperați, în Faptele Apostolilor ni se spune că soarele, luna și stelele nu s-au arătat zile în șir. Când oamenii au renunțat să mai și mănânce, s-a ridicat unul în mijlocul lor, Pavel, și a zis, oameni buni, un înger a Dumnezeului căruia eu îi slujesc mi s-a arătat azi noapte și mi-a spus, nu te teme, nu te teme, Dorina. Nu vă temeți, fii și fiice, nu vă temeți, soră, nu vă temeți, frații lui. Îngerii lui Dumnezeu tăbăresc în jurul celor ce se tem de El și scapă din primejdie. Psalmul 34, alergați înainte. Alergarea noastră trebuie să fie înainte, după modelul pe care ni l-a lăsat Mântuitorul, după modelul pe care ni l-a lăsat Sfinții Apostoli, după modelul pe care biserica primară l-a acceptat, indiferent prin câte prigoane și valuri de necaz a trecut, i-a mers înainte.
A doilea fel de caracterizare sau a doilea mod de caracterizare a alergării noastre trebuie să fie acela de a alerga spre țintă, a ști sigur spre ce alergăm. Un om al lui Dumnezeu cu numele Iosif a zis: eu am să mor, dar Dumnezeu vă va cerceta și vă va face să vă suiți din țara aceasta, în țara pe care a jurat cu Vadan lui Avram, lui Isaac și lui Iacov. Nicu s-a dus, Dumnezeu a rămas. M-am dus odată să oficiez în mormântarea unei mame de 14 sau 15 copii, nu mai știu exact. Și când m-am întâlnit, era soția unui păstor, când m-am întâlnit pe păstor, efectiv am cracat, n-am mai știut ce să-i spun. M-am tot gândit ce să-i spun, eram tânăr și efectiv n-am mai știut ce să-i spun. Atât i-am spus: frate Dumitre, am auzit că sora a murit. Și el cu o seninătate pe față mi-a spus: da, dar Hristos trăiește. Vreau să vă spun, biserică din Agrișu Mare, că Domnul Iisus Hristos e marele păstor al oilor. El trăiește. Flacăra trebuie să fie aprinsă. Chiar dacă uneori nouă ni se pare că o vedem ieșind din biserică, la amvonul bisericii, între rândurile bisericii, flacăra trebuie să se simtă. Dragii mei, prezența învățăturilor divine pe care Tatăl vostru v-a dat-o de atâtea ori, trebuie să fie la loc de cinste în familie. Țineți adevărul. Nu uitați, dacă el ar putea vorbi, sunt sigur că ne-ar spune exact cum zicea Traian Dorz: mă duc să odihnesc o clipă sub glia recelui pământ, cum odihnește grâul iarna sub ocrotirea celui sfânt. Mă duc numai un pic deoparte să odihnesc un ceas apoi și în dimineața fără noapte cu Domnul voi veni la voi. Cântările îmi vor ține locul la masa dragostei cu voi, până ce mă voi întoarce cu Domnul și voi veni înapoi. Domnul să ne sensibilizeze fiecăruia inima, conștiința, Duhul nostru, să înțelegem că dacă suntem pe pistă, trebuie să alergăm și să alergăm cu siguranță, cu perseverență, să alergăm spre țintă, să știm sigur că nu oricum putem alerga pe pista aceasta, pentru că la capătul ei ne așteaptă Iisus. Amin. Unul dintre prietenii fratelui Nicu Mărgăian a fost și pastorul Popelea. Familia îmi cere să rostească fratele Popelea rugăciunea de încheiere. De aceea ne ridicăm pe picioare și, frate Popelea, vino, te rog, la microfon să rostești rugăciunea. Binecuvântat să fii Tu, Doamne! Mulțumim din toată inima că ne-ai arătat că ești Dumnezeu. Ne întoarcem cu mulțumire, Doamne Dumnezeule, și ne așteptăm acum ca necropola să-L primească. Așteptăm în momentele acestea, Doamne Dumnezeule, să dai putere acestei familii care trece prin această încercare. Să le dai biruință, Doamne Dumnezeule. Noi nu suntem oameni din aceia care în suferință ne mușcăm buzele și răbdăm. Noi ne ridicăm ochii spre ceruri și binecuvântăm numele Tău. Am vrea, Doamne Dumnezeule, să vorbești în continuare și să întărești slujitorii. Nu numai familia are inima cernită și noi, Doamne, nu numai lor le-ai vorbit și prietenilor și nouă care am rămas slujitori. Nu știm ce greu va veni asupra noastră. Am văzut că ai fost până la capăt cu fratele Nicu și am vrea să fii până la capăt cu noi. Bisericile noastre, Doamne Dumnezeul, uneori suferă văzându-ne căzuți la pat, dar știm că Cel ce poate îngriji de biserici și de copiii Tăi de pe pământ ești Tu. Vrem să-ți mulțumim pentru slujbașii Tăi. Vrem să-ți mulțumim pentru cuvintele pe care Tu le-ai dat. Vrem să-ți mulțumim pentru dragostea fraților. Vrem să-ți mulțumim pentru umbra care ne-ai dat-o și pentru soarele care a fost pe cer în această zi. Vrem să-ți mulțumim pentru slujirea fratelui Nicu.
Vrem să-ți mulțumim pentru că ești cu noi. Simțim că ești aici, Doamne, și te-am rugat acum la încheiere, rămâi cu noi, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Serviciu divin de aici, de pe platou, din fața bisericii, îl încheiem. În timp ce se intonează un imn de fanfară, va fi pregătit sicriu pentru a putea depune în carul mortuar și se va trece la formarea cortegiului. În față va merge stâlpul, apoi câteva coroane purtate de tinerii din biserică, după coroanele respective frații păstori, frații și surorile care cântă în cor, vor urma frații păstori, carul mortuar, familia îndoliată și toți cei ce doriți să fiți alături de noi până la cimitir, vă rugăm chiar să fiți și să conducem pe ultimul drum din lumea aceasta pe cel ce a fost fratele Nicu Mărgăian. Îndoliată familie, profetul spune în capitolul 41, versetul 10, nu vă temeți. S-a dus stâlpul casei și vor fi motive de teamă. Ascultați bine ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Nu vă temeți! Eu sunt cu voi! Nu vă uitați cu îngrijorare, căci eu sunt Dumnezeul vostru! Eu vă întăresc, tot eu vă vin în ajutor, eu vă sprijinesc cu dreapta mea biruitoare, slăvit să fie Domnul! Dumnezeu se va implica și pe mai departe în familia voastră, în casa voastră, în biserica în care fratele Nicu a slujit. Și eu cred că dacă Nicu ar mai putea să transmită un mesaj pentru noi, acum în fața acestui pat de țărână,
cuvânt pentru familie și pentru noi toți, ar fi cuvântul frumos pe care robul lui Avram l-a spus după ce și-a încheiat misiunea. Fratele Nicu a avut parte de la Dumnezeu de o chemare specială pentru o lucrare specială și-a încheiat misiunea. Și cuvintele robului lui Avram au fost: nu mă opriți, fiindcă Domnul mi-a dat izbândă în călătoria mea. Lăsați-mă să plec și să mă duc la stăpânul meu. S-a dus la stăpânul pe care l-a slujit. Fie că Dumnezeu să mângâie familia îndoliată. Amin. Noi toți să-L slujim pe Dumnezeu. Amin. El este creator și stăpân. Și în ziua în care Domnul ne va chema, să fim împreună cu El și cu cei dragi care L-au slujit. Amin. Amin. Înainte de a rosti rugăciunea de încheiere, avem un moment deosebit. Unul din fiii fratelui Nicu, Alex, are un cuvânt pentru familie și pentru noi toți. Iubiții mei, frați și surori, dragii mei tineri și toți care astăzi ați participat la înmormântarea tatălui meu, vreau să susțin și să vă spun cu tărie și să afirm cu tărie că eu, împreună cu familia mea, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru ceea ce a hotărât, pentru această despărțire. Vrem să acceptăm planul lui Dumnezeu așa cum este. Apoi, în numele familiei vreau să mulțumesc fraților din conducere, fratelui Tipei și tuturor celorlalți slujitori. Domnul să-l binecuvânteze. Vreau să mulțumesc tuturor fraților, prietenilor de aproape și de departe, care ne-ați fost alături în situația aceasta. Au fost 7 luni, dragii mei, în care am plâns împreună. 7 luni în care am postit împreună. 7 luni în care ne-ați arătat dragoste. Vreau să vă mulțumesc pentru aceasta. Și vreau să nu uitați un singur lucru. Lângă căpătâiul tatălui meu vreau să vă spun cu tărie, va veni o vreme când ne vom întâlni acolo sus în cer. Aleluia! Haideți să așteptăm vremea aceea. Vreau să mulțumesc fanfarei din Micălac, ca Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Și nu în ultimul rând, dragii mei ferișori, iubiții mei unchi și mătușe, dacă tatăl meu ar mai trăi acum, așa putea să mai spună ceva, știți ce ar spune? Vă mulțumesc pentru ceea ce ați făcut pentru mine. Vă mulțumim pentru ceea ce ați făcut pentru noi și știu că în continuare ne veți susține. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. Să plecăm capetele înaintea Domnului. Spre Tine care ești viu în vecii vecilor, Dumnezeul slavei și Părintele veșniciilor, ne îndreptăm glasurile în aceste momente ale zilei. Acel care ești din veșnicie în veșnicie, Dumnezeu neschimbat, Tu ești Cel care dai viața. Doamne, Tu ai spus prin cuvântul Tău că nu dorești moartea păcătosului. Ai în vedere prietenii care au ascultat Evanghelia astăzi. Te rog, o Doamne, lucrează la multe inimi. Mă rog, o Doamne, pentru biserica din loc, locul care rămâne gol prin plecarea fratelui Nicu, completează-l prin alte persoane care să vină la mântuire. O, Doamne, din ziua aceasta o zi a trezirii. Bă, Doamne, din ziua aceasta o zi a schimbărilor. Bă, Doamne, din ziua aceasta o zi a deciziilor, în care tot mai mult să fie cei care iau hotărârea de a se apropia de Tine, de a Te sluji pe Tine și de a Te urma pe Tine. În ceea ce privește lucrarea pe câmpul Evangheliei, completează golul acesta, Doamne, prin oameni hotărâți pentru lucrare, hotărâți-o, Doamne, pentru slujire, devotați pentru a chema oamenii la împărăția Ta și a vesti Evanghelia împărăției Tale. Tată bun din ceruri, ne încredințăm împreună cu toții în mâna Ta binecuvântată. Îți mulțumim pentru întreaga lucrare din această zi. Te rog, binecuvintează localitatea Grișul Mare. Amin. Și până în veci de veci. Amin. Slujba de mormântare a celuia ce a fost fratele Nicu Mărgăian, cu ajutorul Domnului am încheiat-o. Mulțumim Domnului pentru timpul prielnic pe care l-am avut și încă o dată, alături de mulțumirile lui Alex, primiți și mulțumirile Bisericii Penticostale, a Corpului Pastoral, a conducerii cultului Penticostal. Unul dintre bravii noștri luptători a fost chemat acasă la odihnă. Mulțumim Domnului pentru că am convingerea că va ridica altul aici. Amin. Și cred că Domnul va face. Credincios este El și va face lucrul acesta. Slăvit să fie numele. Binecuvântarea Domnului să fie peste voi. Amin. Vă binecuvântăm în numele Domnului, amin, zice psalmistul în psalmul 129. Iar fratelui nostru la despărțire îi spunem, iar tu,
du-te până va veni sfârșitul, tu te vei odihni și te vei scula iarăși odată în partea ta de moștenire la sfârșitul zilelor. Amin. Amin. La revedere, Nicule. Încet și cu grijă. 2 la cap, sus, 2. Ușor, ușor. Acolo, dați drumul. Da, e bine, e bine. Ușor. Dăm un pic mai încolo. Un pic mai încolo.